Binecuvântat este Dumnezeul nostru, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cu duhurile dreptilor celor ce s-au săvârșit, o dignă Doamne, Iisuse, sufletul adormitului robului tău, pentru ce-i iubitor de oameni. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Tu ești Dumnezeu, carele te-ai pogorât la iad și ai deslegat urmele nefericat. Iisus, Doamne, și sufletul la dormit în robului Tău la dignește. Și acum și pururea și în vecii vecilor, bine inaugurată și prea nevinovată Fecioară, care născut de Dumnezeu mai pe suflete tine, de aceea roagă să odihnească și sufletul adormitului robului Tău. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila Ta, rugăm-ne Ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Miluiește! Încă ne rugăm pentru odihna sufletului adormitului robul Dumnezeu, Cătălin Dumitru, și pentru casei Zeietelui, toată greșeala, cea de voie și cea fără de voie. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Ca Domnul Dumnezeu să așeze sufletul său, unde toți drepții
se odihnesc. Mila lui Dumnezeu, împărăția cerului și iertarea păcatelor lui. De la Hristos. Spre noi ca un bun și viitor de oameni. Amin. Dumnezeu să-l ierte. Dumnezeu să-l ierte. Care doriți să puneți o floare?